Bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi să văd de unde să vă descărcați Game Killer. În primul și primul rând trebuie să aveți root. Rootul îl descărcați de pe Mobogenie Root Master. Deschideți și apăsați pe a doua chestie. Acolo să vă rooteze telefonul. Bine, intrați în Google. Da? Deci intrați în Google și scrieți download, nu, Game Killer scrieți. Da, Game Killer. Trebuie să așteptăm puțin. Scuzați pentru acest lag, dar filmez. Gâmelat. Ok. Game Hacker este o prostie, nu vă va merge, vă zic eu. Uitați-vă la videoclipul anterior care l-am făcut și vedeți că acest hack merge. Ok. Așteptăm puțin. Și așteptăm. Că ascultați la voi, dar filmez, vă mai zic o dată. Apăsați pe prima. Apăsați pe prima. Da? Așteptați să se încarce. Da?